Când dau să pornesc tractorul, hop, s-a înțepenit motorul. Mă dau jos, mă uit la el, îi căzus un șurubel și o piuliță nouă. Le pierduse pe amândouă. Și mă vâr eu sub tractor, caut în pământ de zori, nu șurub, nu piuliță. Ia ascultă, măi, bădiță, când e cerul plin de stele, tu-mi vorbești de șurubele? Păi, să spun ce am pățit. Parcă mi-ai povestit. Când dau să pornesc tractorul, hop, s-a înțepenit motorul. Ia încearcă dumneata să-mi vorbești de altceva. De altceva? Cum? Despre ce? Iaca, despre dragoste. Despre nu pot, că mă bâlbâi rău de tot. Pot vorbi de orice, numai despre dragoste. Dar când vezi pădurea toată, cum stă în umbră îmbrăcată și pe boldă stele mici, parcă-s mii de licurici, nu-ți vin vorbele de dor? Vin. Ce-mi spui? Despre tractor. Când auzi cum ciocârlia îți doinește bucuria prin desișul frunzelor? Cu zumze de motor. Oh, gândește-te puțin, cerul este tot senin. Numai noi stăm în livadă, vine luna să ne vadă. Vântul a plecat și el, te gândești la... șurubel. Unde oare a căzut? Oare unde l-am pierdut? Stăm alături amândoi și suntem numai noi doi. Mă întreb și eu, bădiță, cum se fură o guriță? Cu o piuliță. Poate s-ar fi rezolvat și motorul reparat. Măi, bădiță, pe ogor, poți să-mi spui despre tractor tot ce vrei și ce poftești. Dar când seara mă întâlnești, să nu amesteci dorul cu șurubul și tractorul. Oare chiar îți sunt eu dragă? Hai să-mi fii o viață întreagă. Uite un cuvințel de dor. De la tine aștept să-mi vină, nu vorbi despre tractor. Nu. Atunci despre combină? Mulțumim frumos! Aplauze pentru Emma! Nu arată că place la social. Mulțumim, Emma!